Salutare lume! Eu sunt Nicu și astăzi fac episodul 5 din seria noastră de Survival Games. Terminăm seria. Sunt alături de fratele meu care nu este în arenă cu mine. Este la ce arenă ești? Nu știi. 3? 4? Nu știu, mă. 3, 2, 1. La 14, la 14. Doar nu apuc nimică. Încercăm să nu mai jucăm cu X-Ray, dar o să fim prafi, așa că... Da, jucăm. Nu mai știu ce să spun. Nu? Da. Ce vreau să fac aici? Ca să caut să o ce să pun iron. Ce e asta? Bached? Cred că e otrăvit. Vedeți? Lasă-mă, mă, nu mai mă bate cu peștele. Frate, ce proști, bă, ce oameni proști. Pleacă, mă, de aici. Ești acasă. Și eu am găsit unul care e luat. Nicu, mouse-ul ca reclama aia de la tine, știi? Mai vreau. Ce să mai vrei? Baterii? Mouse. Ce praf sunt. N-am mai jucat de mult. Cred că de-aia spra. N-am găsit nimic bun. Am găsit doar ceva nebun. Ce? Uite, ce cască de piele. Știam că pe aici ai un chest. Un fier. Am două fieruri. Am două fiare. Eu de Nicu, am 4 lincouri. De ce? De fier. N-ai armură? Și am și două căi de fier. Și n-ai armură. Asta e sabie? Da, e sabie. Măcar am șoc ce să-i bat acum. Ce aș vrea să câștig o dată un meci, că niciodată n-am câștigat un meci. Perfect! Niciodată n-am câștigat un meci. Sunt full armură. Și eu care credeam că nu o să găsesc nimic bun. Ce ești? Full armură. Ce? Păi, am toate de piele în afară de armură care e de aur. Și acum am cască de iron. Ăsta oare e de gold? Da. Lag. Bun. Uite o mașină de turnare. Plăcintă. Are ceva bun pe aici? O sabie. Asta e greu. Ăsta sigur este luat. Un chest, aici am găsit un chest și cred că e luat. Este? Nu știu. Da, este luat. Nicu, dacă găsești și cizme de piele, papuci de iron, Da. aproape cu Mă duc să-l bat pe unul cu armură de iron. Adică cu cască.
am două cărți. Pleacă-mă de aici! Opa! Eu vreau să găsesc un băț. Iron Boots. Buți, mă, buți. Un buț. Când... Stați că nu prea știu ce sunt astea. Deci, ăsta, chain. Cred că e de gold. Nicu, uite, mi-e frică să cad. Da, cred că e de gold. Mi-e frică să cad. Și cum să ajungem noi acolo, domnule? Nicu, cum se numea chestia aia, musilă de aia care e lungă, mare? Nu de spus. Nicu, eu de unde am mâncat? A, e unul aici. Să Eu vezi nu ce, puțin unde am mâncat? să vezi ce bătaie dau. Da, să vezi ce bătaie dau. Ira, fiți ar capul al tău să-ți fie de mort. Ce ești acum? Sau mă omori tu pe mine, nu mă omori tu pe mine. Ce aveai bun? Nu aveai nimic bun. Aveai un golden care e mai prost decât tine. Eu aveam de asta și nu știam. Sigur că nu va de ăla. Mă laud și eu că am iteme bune, dar nu mă laud că o să ies învingător. Ce ghinion! Ce m-am laudat destul? Și am făcut un... Ai făcut o brânză. Am făcut ceva mai mult. Ai făcut o brânză. Da, mă bine că mi-ai zis cu spunea ceva mai mult. Îți vorbește Dani urât. Ce miracol. Intru la arena nouă. De-aia, da mă, eu am iteme și vrei să intru. Mă credeam că ai murit. Vedeți, așa se deschide un chest. Dacă nu puteți să ajungeți la el. Sparge aia și dai pe click dreapta. Termină, mă. Am găsit. Ca. Level 5 am terminat seria de survival. La revedere și apune aspiratorul. Eu am fost Nicu, nu uitați de like, com, share și subscribe. Și vă urez o zi bună.